Bine v-am găsit. Voi face etalarea pentru joi, 22 iulie 2021, deci voi începe cu leul. Deja vorbim de ingresul, soarele trece în leu. Sau face ingresul. Deci leul. Obstacole, gânduri pe care le aveți legate de niște obstacole, și de dușmani care vă creează aceste obstacole, de secrete, lucruri ascunse pe care le țin acești dușmani. Singura șansă de a scăpa din ghearele lor este să fiți prudenți, dar și să vă ascundeți scopurile, să nu vă cunoască scopurile. Pentru fecioare, fecioarele își doresc noroc în familie sau alături de familie, este un 10 de cupe și totuși au o pierdere, ceva se chenaz, arată o încheiere, ceva pentru fecioare se va încheia, dar nu se încheie oricum, se încheie cu o pierdere. Vor pierde ceva. Balanțele, gânduri negre pe care vi le faceți legat de o stare de meditație. Deci gândiți la ceva, gândiți la familie. Deci aveți aceste gânduri negre legate de familie, o despărțire, o separare de familie și gândurile negre pe care le aveți legate de familie. 4 de cupe, am zice că ar trebui să arate speranțe, să vă faceți speranțe, dar fiind lângă această cruce, am zice că mai repede predomină aceste gânduri negre, în loc să vă faceți speranțe, voi nu vă faceți speranțe, stați și meditați, dar greu să acoperiți aceste gânduri negre. Scorpionii au o scrisoare, o veste, din partea unei femei, am zice, este Marea Preoteasă, este Lilith. Este o femeie care s-ar părea că v-a mințit, v-a trădat. Voi nu puteți să vă folosiți intuiția în raport cu această femeie. Este o femeie inteligentă, o femeie care știe să-și folosească forțele pentru a vă afla secretele. Și am zice, primiți o veste din partea ei. Deci este un moment dificil pentru voi, cu acest la gaz răsturnat. Poate să reprezinte și un moment în care parcă vă cuprinde așa furia și preferați să lăsați totul la întâmplare, în voia lui Dumnezeu, să rezolve Dumnezeu această problemă. Nu vreți să dați un răspuns, nu... La gaz poate să reprezinte și acest lucru o retragere, o lipsă de comunicare, am zice. O lipsă de comunicare. Săgetătorii, cum ne apropiem de zodiile de toamnă, un bărbat așteaptă un răspuns, are o așteptare în față. Totul pare să fie înghețat, greu de spart această blocadă, parcă ar fi, este foarte dificilă și are această așteptare în față. Deci vorbim de un bărbat, un aspect pe săgetător, care are această așteptare și, bineînțeles, un blocaj, obstacole, întârzieri, probleme. Capricornii, un contract,
care v-ar aduce ceva bani, dar nu foarte mulți. Voi ați sperat ca acest contract să vă aducă foarte mulți bani, dar nu vă aduce foarte mulți bani. S-ar părea că undeva ați greșit și din cauza asta nu obțineți cât v-ați dorit. Dar totuși Ing reprezintă acea dorință de schimbare. Încheiați acest contract, ceva se încheie, îl încheiați bine, deci primiți acești bani, 7 de pentagrame, dar de acum încolo veți face cu totul altceva. Această schimbare este ca o piatră de hotar în viața voastră, aduce altceva. Vărsătorii, o călătorie pe care o faceți, o călătorie pentru bani. Considerați că veți lua o sumă mare de bani, 10 de pentagrame pe care să o folosiți alături de familie. Deci, dar s-ar părea că veți avea niște obstacole. Nu va merge totul foarte bine, veți avea întârzieri, riscuri pe care trebuie să vi le asumați, nu va fi totul foarte simplu, așa cum ați sperat voi să primiți acești bani. La această călătorie trebuie să vă asumați niște riscuri, să acceptați niște obstacole, niște întârzieri. Pentru pești, peștii au o femeie care încearcă să-i păcălească și să-i facă cumva să-i scoată țapii spășitor. Adică o femeie care e vulpea, nu? Deci care e vicleană, știe să vă încurce așa și să vă păcălească și să-și obțină ea niște venituri, niște bani sau, eu știu, niște avantaje. Ea de obicei întotdeauna face ceva ca să poată să-și obțină ceva în plus pentru ea. Și voi aveți acest sacrificat, am spune că pare să fie că parcă o ajutați. Și ceilalți vă scot pe voi țapii spășitor în această situație. Puteți să vă eliberați prin a vă schimba concepțiile și, în primul rând, prin a fi corecți, prevăzători și fermi, veți putea schimba această situație în favoarea voastră, adică să aveți o situație benefică. Deci, Leu, Fecioară, Balanță, Scorpion, Săgetător, Capricorn, Vărsător, Pești. Perveci. Speranțe legate de voi. Aveți speranțe că veți rezolva o situație. Cum să spun? Speranță în puterea voastră de a lupta pentru adevăr și dreptate, pentru a vă păstra virtutea, deci corectitudinea și răbdarea, fiindcă asta reprezintă în iad, răbdare, să aveți răbdare, aveți obstacole în față, riscuri de luat în calcul, dar în primul rând păstrarea răbdării. Și aceasta este speranța voastră. Pentru tauri, taurii, aveți discuții la telefon legate de o schimbare la locul de muncă, de o schimbare care poate să vă aducă o schimbare ulterioară de domiciliu sau bani care să puteți, cu care să puteți demara niște lucrări de renovare acasă, deci să investiți ceva în căminul vostru,
Cam asta discutați la telefon și totuși aveți o trădare, o nereușită, voi vreți să aveți o victorie, dar nu este așa, este o cădere, o nereușită, o trădare din partea unei femei, deci este o situație dificilă, vreți parcă să lăsați totul baltă și să nu vă mai gândiți la ceea ce v-ați gândit înainte, la acest patru de bâte, la o investiție în cămin. Deci, berbec, taur, gemeni și pe urmă leu. Gemenii, vreți să fie soare, fericire și să vă descurcați având acest, să zicem, șapte de bâte, arată faptul că aveți cam tot ce vă trebuie pentru a ieși dintr-o încurcătură, dar dintr-un obstacol, un obstacol cu care v-ați trezit datorită acestui sfat pe care l-ați primit, un sfat dat intenționat greșit, un sfat perfid care v-a creat probleme, cam acesta ar fi, deci un sfat dat intenționat greșit. Șapte de bâte, totuși veți putea să răzbiți, să faceți față acestei situații, acestui obstacol. Aveți cam tot ce vă trebuie pentru a-l depăși. Și racul. Racul are o pierdere de bani. Vreți parcă să impuneți un aspect de legalitate, de judecată, de, cum să spun, Gera reprezintă justiție, o judecată și carul de luptă care ar reprezenta în primul rând un moment în care vreți să impuneți acest triumf al dorințelor voastre, al victoriei voastre, dar trebuie să vă cunoașteți întotdeauna drepturile și datoriile voastre. Deci aceasta a fost pentru joi. Eu vă doresc o zi bună.